Lucrez în Timac Agro România ca manager de logistică de 11 ani. I have been working at Timag Agro for 9 years. În opinia mea trebuie să fie onestitatea sau corectitudinea. A doua este comunicarea, relaționare. Deci acest manager de logistică trebuie să găsească un limbaj comun. Și a treia calitate, în opinia mea, trebuie să fie flexibilitatea. To be a good logistics manager, you have to have good attention to detail, negotiation skills, and a strong management. Atunci, un manager de logistică trebuie să acționeze în două direcții. În primul rând, trebuie să crească un service level, să aibă un service level în serviciul logistic, astfel încât să crească dependența sau să crească gradul de retenție al clienților, deci ajutând să crească cifra de afaceri, și în a doua direcție, misiunea lui este să reducă costurile. The main mission for logistics manager at TMAC is to assure safe operation and supply chain distribution, strategically plan and manage logistics, warehouse transportation, and customer services, resolve any arising problems or complaints, supervise, coach, and train warehouse workers, and comply with laws and regulations. Pentru că în fiecare an mă simt că mă reinventez, pentru că este o companie inovativă în care inovația ocupă un loc principal. In 2015, the biostimulant plant was built. I was given the opportunity to be the liquid production manager. And in 2019, I was given the opportunity to be the operations manager, and I have enjoyed every day since. Flexibilitatea pentru manager de logistică este capacitatea de a găsi soluții în timp util la orice problemă care poate apărea pe parcursul unei zile. Things don't always go as planned. Sometimes supplier doesn't deliver materials on time, and the production process gets stuck and the entire timeline is altered. In this situation, the logistics manager has to show some flexibility. You need to find the best solution to deal with the situation as fast as you can.